Bun venit, dragilor, la Ora de Anime. Astăzi ne uităm la ce urmează sezonul viitor de iarnă și nu arată promițător. Numele meu este Rudolf, eu sunt un alt fan anime care vorbește prea mult despre anime și eu o să fiu hostul vostru pentru restul sezonului ăsta de toamnă live acum pe twitch.tv/shonenro. Bun venit, dragilor, la unul din episoadele mele favorite, pentru că e unul din ultimele episoade de Ora de Anime, ca de obicei, unde ne uităm la ce urmează, ne băgăm în listă animeurile alea care ne plac din cele care le vedem și vrem să le vedem, right, sezonul viitor de anime. Tu poți să faci la fel dacă ești live pe twitch.tv/shonenro sau dacă ne urmărești pe YouTube poți să faci asta deodată ce mergem și noi până lista asta. Și o să fie un episod interesant. Da, bine zis, Bing, mi-au venit chestiile de la Black Friday de la Ochian, mai am aici chestiile care le-am cumpărat din București. Dacă vreți să le vedeți, toate astea o să facem un episod de după anime, pentru că mi se pare un pic stupid să le bag acum, să stăm jumătate de oră să vorbim despre chestiile care le-am cumpărat din București. Vedem cât de repede trecem de lista asta și ne băgăm în listă și dacă trecem repede facem și asta la final de oră de anime și pun un timestamps. Dacă nu, o să le facem efectiv imediat după stream-ul ăsta, mai facem un stream și dacă ești pe YouTube să ne asculti în varianta audio poți să intri pe twitch.tv/shonenro/videos sau video și să vezi acolo stream-ul pentru că o să fie exclusiv. But yeah, o să fie interesant. Da, o să pun predicția cu câte animeuri o să bag în listă, de la 10 la 20, 30, 40 și așa mai departe. Sper că vă place outfit-ul meu, ăsta nu-i totul, următorul stream care e chiar înainte de Crăciun unde facem review, right, o să fie în 22, o să am și o să vedeți, mai am o cămeșă frumoasă, perfectă pentru sezonul de Crăciun și așa mai departe. Să nu ziceți că nu depun efort, am depus și eu un pic de efort în ceea ce facem aici, right? Bun, dragilor, hai să începem, știți cum funcționează, sper că vă place ideea pentru că am mai făcut-o de 1000 de ori sau nu e ca și cum e ceva nou. So, așa, yeah, so, eu cred că sezonul ăsta vorbind de sezonul ăsta de toamnă, mai am 15 anime-uri la care trebuie să le fac review și gata, deci probabil o să fie gata pe, cum îi zice, sezonul pe săptămâna viitoare. Chat-ul e bine că dacă nu se citește foarte bine, dacă nu ești pe full screen și așa. So, eu zic că chat-ul e ok cum îi și eu sunt kind of ok cum îs. Ideea e că aș vrea să mai ies două chestii care mă deranjează la camera asta, că de-aia nu îs eu full și asta. What the fuck was that? Anyway, again, mie îmi convine cum e momentan setup-ul, dacă am vreo idee și ăsta o să mai schimb, mai facem chestii, right? But momentan e greu, mai ales acum când am nasul roșu, e greu să-mi zici că nu te văd bine, like, mai bine de atât ce vrei. Ieri am făcut stream unde am făcut review la Yu Yu Hakusho și m-ai văzut cu tătul, în afară de tălpi și picioare, dar alea trebuie să mă plătiți ca să le vedeți, nu vi le dau așa pe gratis, nimă la ei. But yeah, hai să începem să nu mai stăm tot degeaba. Și avem un boys love de data asta, sezonul ăsta de toamnă a fost al lesbienților, sezonul viitor de iarnă aparent e a băieților, pentru că
Sanju sai made dotei dato Mahotskai ni narenu rashi. E un titlu foarte ridicol, dar e un titlu foarte interesant din cauza că e atât de ridicol. De ce? Pentru că titlul e Cherry Magic 30 Years of Virginity Can Make You a Wizard. Deci dacă rămâi virgin 30 de ani aparent, e posibil să devii magician, cel puțin în lumea acestui anime despre adulți. So, ei anime cu adulți, începem bine că e cu adulți, începem bine că începe cu reprezentare, obviously, și sunt foarte curios. Boys Love Comedy Supernatural nu pare să aibă ecchi, nu pare să aibă chestii de genul, so, de la mine îl băgăm acolo la Plan to Watch și stați așa să vă dau predicția, right? Bun, sau era Manage Paul, New Paul, că nu mai, da, cred că era New Paul și vă lasă dat cu, sau nu, oare care pot să îl las mai mult? Start prediction, da, uite, predicția e 30 de minute, so, hai să o lăsăm aia. Câte animeuri o să aibă Raul în listă? Așa, până în 10, come on, până în 20, aia înseamnă 20, deci de la 21 nu se mai pune, ai pierdut, până în 30 și până în 40, alea cele 4 opțiuni a voastre, so, you know. Bun, hai să vă dau predicție să îi dați ăsta și voi, bineînțeles, puteți să-mi ziceți dacă o să vă uitați sau nu la el acolo în chat, cum face Bing, unde zice că el o să zică pas, pentru că dacă ne oprim la fiecare anime și asta, eu nu vreau să fac ce face Gigac, că să uite la toate animeurile dintr-un sezon și stă 4 fucking ore jumate să treacă pentru o fucking listă. Noi ne uităm și așa la trailerele pentru ce urmează sezonul viitor împreună la SRL, right? Și discutăm despre ele. Deci noi și așa ne uităm și ținem pasul cu ce urmează sezonul viitor și sezoanele viitoare. Deci nu ar trebui să reluăm toate fucking trailerele, să ne uităm la ele și așa mai departe. So, yeah. Bun. Nu, cu tot cu continuări, cu tot cu alea o să fie, deci tot ce e în lista asta, ce se bagă la Plant Watch, să numără pentru mine, right? Bun, vedem dacă numărăm și filmele, depinde cum mă simt, dacă mă simt toxic, poate numărăm și filmele. Da, și dacă e peste 40, you know, câștigați toți, I guess, că aia nu e ca opțiune. După care, acuia cu Reijo Level 99, e alt last boss anime unde tipa se renaște ca antagonista secretă de Level 99 și super puternică și bineînțeles că ea știe jocul și cartea. Și of course că mă uit la el pentru că e un alt isekai din aceeași chestie, dar altfel, care e deja genul lui de isekai cu tipe, right? So, eu sunt foarte curios de ce o să facă diferit sau ce o să încerce să facă diferit, right? Încerc să nu-mi ud nasul, right? I know, ridicol, but yeah. Bun. O să mă uit la el pentru că sunt curios ce vrea să facă diferit. Nu știu dacă vi-l recomand, oricum dacă vreți să știți chestiile astea, bineînțeles puteți aștepta pe la primele impresii, unde eu o să vă zic cel puțin la prima impresie dacă se merită sau nu. Though e posibil, și vă zic de acum că de multe ori e posibil ca unele chestii care se merită la început, multe just degradează în timp. O să vedeți, sezonul ăsta e o temă, la review-urile de săptămâna viitoare o să fie o temă. Un nou Exorcist, știu că are un nou arc, I don't care for it, Shimane Illuminati Saga, nu o să mă uit la el, but știi, e bun din câte am înțeles Blue Exorcist, dar eu nu știu nimic de chestia asta, că, you know, chiar nu m-am uitat la el și nici nu prea îmi pasă. So, na, bun,
hai să mergem mai departe, right, la următoarele 3. Boku no Kokoro no Yabayatsu, că i-am dat la primul sezon. 7, right? Probabil o să mă uit. Nu știu, mă aștept la mai multe din aceeași chestie. E posibil ca după sezonul ăsta să nu mă mai uit dacă îi se iasă cu un al 3-lea sezon, din cauza că efectiv I couldn't give a shit dacă nu progresează deloc povestea și caracterele, pentru că why would I, right? Like, trebuie să se dezvolte relația și caracterele și așa mai departe. Dacă îi să bată pasul pe loc, o să mi se rupă. Bă, yeah. Bun. Buchigiri, Studio Mappa, nu știu ce face, but aparent mai vrea să scoată un anime și ăsta e original. Yay? I guess, I don't know, nu știu la ce să mă aștept. Arată ca un Battle Shonen din anii 2000. Îs curios dacă o să fie ceva de el. I kind of fucking doubt it. But hey, who knows? Să sperăm că poate reușește să ne surprindă, să ne dea un anime fun și wow, și wow, și wow, și wow. But again, eu nu fac neapărat speranțe în Buchigiri, dar îs curios cum arată un anime original de la Studio Mappa, right? Gen 12 episoade original, că probabil atâtea episoade o să aibă. Dacă are mai mult de 12 o să fiu extraordinar de fucking surprins. But, iară, o să vorbim și despre Jujutsu Kaisen săptămâna viitoare, nu vă faceți griji că am idei și am chestii de zis. But in Mappa, so nu știu. Cardfight Vanguard, Divinez These Nuts, nu cred că contează pentru noi. Exact, o să aibă episoade cât pot animatorii și după aia aduc copii din sweatshop-uri să fac chestii de genul. Bun, după care un anime care pare să nu fie tare bun, The Wrong Way to Use Healing Magic. E un tip care folosește greșit Healing Magic. Mi-amintesc. Țin minte trailerul pentru ăsta care e absolut fucking hilar, right? A avut o chestie aici absolut. Isekai să ducă ăștia într-o altă lume, obviously. E low budget animația și e harem și da, cu lupii ăștia, lupii, urși, whatever. I don't know, nu știu, nu mă încântă un anime de genul unde iară e un isekai, dar un pic altfel, în sensul de, you know, e un isekai până la urmă, ce poate să facă tare multe diferite. Vedem, ăsta las poate dacă nu mai găsesc ceva ce să-mi placă sau să mi se pare interesant, îl adaug și ăsta, așa îi dau un piti de un episod, dar momentan îl lăsăm pe lângă. Boy. Ok, următoarele două, I don't even know. Chufutsu Ken Chiba Densetsu, The Legend of Super Normal Prefecture Chiba. Și cu tipe, comedie fantasy originală, zero detalii. Când iasă în 5 ianuarie, da, cât e un episod, nu se știe. Sure, tipe drăguțe făcând chestii drăguțe, cultură japoneză, sure, whatever. Why the fuck not? Aparent, unul din 2000 de fraieri care se uită la ceva. Sure. Hai să vedem care e faza cu anime-ul ăsta. După care trash-ul ăsta cu Hokkaido Girls Are Super Adorable, unde un tip din Tokyo merge în echivalentul e practic cum ar merge un clujan la Repedia, așa e și anime-ul ăsta unde un tip din Tokyo merge în Hokkaido și toate tipele se dau la el că are, cum îi zice, la mașină număr de Tokyo
și cum aș avea eu un număr de Cluj în Repedia, right? E chestia, e exact chestia, e trash, îs curios, cât de trash, ce înseamnă subtext? Romantic subtext, school. Ok, vreau acum să văd, deci My Animalist din punctul meu de vedere e o mizerie, right? Nu știu ce înseamnă romantic subtext. Hai să aflăm împreună, dragii mei, ce pula mea înseamnă romantic subtext. Doar 53 de animeuri. Deci romantic subtext e o narrativă unde pare să fie o romanță, sunt mai multe cupluri și mai multe tipi interesați, e o relație centrală și chestiile astea nu o să ducă la momente romantice și caracterele nu o să încerce să treacă la o relație. No, acum, ca cineva care s-a uitat la Your Name weekendul trecut, that's bullshit, right? Kimi no Na wa e romantic. Vreau o relație unul cu ălalt, right? De-aia se întâmplă în pula calului a doua parte din filmul ăsta. Kaguya-sama se termină cu un sărut. Sau ce caut aici, nu, I don't know. Koen no Katachi iar kinda, sort of, but not really. Komi-san îi o romanță, Nagatoro-san e o romanță, Takagi-san e o romanță, Uzaki-chan e o romanță, ce mai avem aici, ce știu și eu, Senpai Gaozai e o romanță, Tejina Senpai e o romanță, indiferent cum te uiți, Shinigami Bochan Tokuro Maid și High School Girl e o romanță, Senryu Shoujo e o romanță. Astea atât sunt romanțe straight up, like ăștia se iubesc unul pe ălalt și vor relații împreună. What the fuck do you mean romanță? This is stupid. Chestia asta e stupidă. E stupidă. Nu. Asta e. Nu. What the fuck? This is stupid. Cine-i cretinul care e în charge la My Animalist în ultima vreme? Ce-i mizeria asta? Ce-i faptul că nu e aici fucking, cum îi zice, Scott Pilgrim? I swear to fucking God. Orice se ocupă momentan de ăsta e just Deci, My Animalist e o mă bucur, Roxy. My Animalist e o glumă proastă at this point și dacă de acolo din 2024 trecem exclusiv pe Anilist. Îmi export iară lista, mi-o reimport iară pe Anilist de sezonul viitor și facem numai aia, right? Că fuck this bullshit, like e fucking stupid at this point. My Anilist nu are niște chestii, dar alea se pot rezolva. După care avem with Studio Trigger, corect, Studio Trigger cu Dungeon Meshi, care vă recomand să vedeți, e un alt anime unde mănâncă și gătesc într-o lume fantasy, right? E Studio Trigger, probabil o să fie bun, eu vă recomand. Da, corect, este și Haikar. Ia bine că tu ai Prime, tu ai sub, normal că ție nu-ți dă. Also, ăsta mi înfundă nasul ăsta chestii. Anyway, Dungeon Meshi 100% o să mă uit că probabil o să fie bun, e Studio Trigger, mie întotdeauna îmi place studio ăsta, very, very nice. Bun, mergem mai departe. Again, eu zic că poate să merită. Da, ăsta de care ziceam la început, nu cu băieții, right? Alright, la asta nu ne uităm, Delusional Monthly Magazine, că e rău, right?
like, pare foarte rău și right că ne-am uitat acum o săptămână, două la trailer, există magie, tipii ăștia sunt interesați de magie and whatnot și furries sau de aia să mă uit. Ok, nu mă uit că e furries, like, trebuie să vă zic dacă anime-ul cu furries e bun, nu? Like, asta e datoria mea, dacă e o datoria mea față de voi, sincer, îi ca să văd astea cu furries, că atâta sacrificiu pot face și eu pentru noi. Dr. Elise, The Royal Lady with the Lamp, sure, e un otome anime despre o tipă și care e doctoriță și curte imperială și whatever. You get it, e o altă romanță. La asta au pus romanță, n-au pus romance subtext. Hai să vedem care e diferența între ăsta. Falling in love, eat my shit. Anyway, oh no, what? That's bullshit. Deci, Your Lie in April e la romance când ăștia doi nu se pun împreună și nu au relație romantică. But fucking Kaguya-sama nu-i, pentru că Kaguya-sama e romantic subtext, deși la final se sărută. Like, wow, that's bullshit. Just fucking bullshit. Anyway, yeah, e stupid. Dar ăsta cu Gekai Elisio, cel puțin o să mă uit, că de ce, nu. Da, e nevoie ca să ne încălzească inimile, știi, cum zic. Bun. Hard Cocktail Colorful Fuyu Hen. La asta trebuie să mă uit la original și după aia o să vreau să-l văd și ăsta. High Card sezonul 2. High Card știți că a fost o surpriză, un anime original care a venit de niciunde și a fost un prim sezon foarte, foarte bun. Vă recomand să-l vedeți înainte să vedeți High Card sezonul 2, pentru că e un anime foarte fun și foarte dinamic și eu cred că se merită tare, tare mult. I don't know the lesbian one încă, că n-am ajuns acolo, Marie. Bun, so ăla absolut intră și pentru mine la, cum îi zice, Plant Watch. După care avem 3 animeuri, dintre care la unul nu mă uit, Hikari no O, e de la Mamoru Oshii, de la scenaristul care ne-a scris, ne-a readaptat Ranma Half, acum multă vreme, două legende ale fucking industriei anime, but you know, stai așa, Tavi, dacă ești confuz, you know, acum îți dai seama, Tavi, de care e faza, ok? Bun. Hikari no O, nu mă uit la el, că și așa e o mizerie. Nu ăsta, mă, ăstea, stai, nu, revenim la ala după. This time for Torture Princess, o tipă care e torturată în cele mai hilare moduri cu mâncare, obviously o comedie fantasy, eu o să mă uit la el, pentru că e o comedie și fantasy și o tipă torturată. Yes, Tavi, bine, Tavi, corect, Tavi, bravo, Tavi. A fost delayed? No, aia e, nașpa. Păcat. Bun, so eu la asta o să mă uit, că am nevoie și de anime-uri unde just să mă uit să fac haha și să fie drăguț, știi? Bun, Fluffy Paradise, Isekai e o tipă reîncarnată care vorbește cu animale, e practic, you know, Disney Princess Isekai, dar nu e de Disney, obviously, so și la asta îi dăm o geană, iese ianuarie 1 și pare drăguț, right? Bun. Plus e bazat pe light novel. Dar probabil o să fie low budget ca animație, which is fine, whatever. Bun. Următoarele 3. Yes! Bun, ok. Ishura, n-am nici cea vagă idee de ăsta. That's it. Ishura, action, adventure, fantasy, gore, isekai. Ok. Sigur n-am văzut nimic legat de asta. Asta nu e un trailer tare bun. Stai așa să văd aici CGI-ul la monstru.
Nu ne arată. E ok. E animația de Pokémon, kinda. Dar pare să fie The Edgelord show sezonului. Ba, am văzut trailerul cu scheletul ăsta, da. Yeah, ăsta e posibil să fie, cum îi zice, de Shangri-La a sezonului de iarnă, ceea ce vreau să zic că e posibil să fie un anime care nu ar trebui să funcționeze, dar funcționează, că e super, super fan și cu animație super, super bună. So, yeah, bun. Jaku Kara, bottom tier, Tomozaki-kun, obviously mă uit, pentru că orice gamer vrea să devină un om normal și să aibă bunch of bitches, so asta avem și aici, un gamer care își trăiește visul, e cum se așteaptă să fie tratați jucătorii de LoL și Dota și Valorant și ce alte e-sports profesionale sunt când sunt misogini și au un harem de tipe. Right? Aia se așteaptă să primească un harem de tipe, dar realitatea nu e aia și aia află Tomozaki-kun în primul sezon și trebuie să se schimbe pentru a ajunge un om normal and get that pus și romanță. So, eu o să mă uit că sunt foarte curios încotro merge. Tales of Wedding Rings e un anime la care nu o să mă uit pentru că e just a horny ass fucking show. I had it with these power fantasies, ok? Am văzut Valix Love, am văzut Hentai X-Eros, am văzut câte am văzut, ăsta nu mai merită să îl văd. Fuck this bullshit power fantasy de incel, că I do not care for it. Bun, așa. Kingdom, sezonul 5, I don't care for it, nu o să mă uit la el. Ăsta cu Mr. Villain's Day Off o să mă uit pentru că e o comedie, e despre un Demon Lord care are zile libere și merge la zoo și încearcă să aibă niște zile normale și bineînțeles că stuff happens și e foarte drăguț, deci probabil o să mă uit la el. Exact, Tavi, corect, 0 dudui, 10.000 de meciuri de LOL. So, eu o să mă uit la ăsta cel puțin. Zicea Roxy acolo la ce să uite la Sign of Affection, Delicious in Dungeon, which poate să scrie în Pips. E bine, e o listă bună, Roxy, e o listă bună pe care ai trimis-o acolo. Seventh Time Loop, Villainess enjoys a carefree life married to her worst enemy. O să mă uit pentru că e aceeași chestie, e un isekai un pic la fel, dar un pic altfel din seria cu tipe care se reîncarnează și bla bla bla. O să mă uit la el pentru că și ăsta pare să fie destul de drăguț, right? Nici nu ne atingem de Mahou Shoujo ni Akogarete pentru că e un ecchi show care infantilizează și transformă Mahou Shoujos care sunt minore în obiecte de reverență în cel mai rău mod posibil. Like, zici că creatorul la show-ul ăsta s-a uitat la Madoka Magica și a zis, știi ce? Good point, hai să facem asta, dar mai rău. So this is the only lesbian kind of one, Maria, deci la asta te uiți? This is your best one pentru sezonul de iarnă? But yeah, da, fără emo outfit, obviously. E Crăciunul, mă, săptămâna viitoare, ce emo outfit. Bun, următoarele două la Mashal mă uit, e și în thumbnail, mi se pare fresh, mi se pare fun, cel puțin primul sezon a fost, să vedem dacă va reuși să continue la fel sau își pierde magia, pun intended. Eu o să mă uit la asta, vă recomand să-l vedeți și primul, da, e Shonen Jump, da, e destul de fun. Bun, The Witch and the Beast e un edgy anime care îs curios de el, e action fantasy și e seinen.
Și vreau să văd ce înseamnă un seinen în ziua de azi cu action fantasy, pentru că îmi aduce aminte un pic a Date Alive, care nu e cea mai fantastică chestie, și just îs curios de ce. Îi promit că dacă nu-mi place să nu fac un mare tam-tam ca la din sezonul ăsta și să fiu și drop, right? But yeah, bun. Nu, mie mi se pare fun Marshall, like, nu e chiar One Punch Man pentru că nu îi lovește dintr-un pumn și mor, dar e fun ideea și faptul că ăsta e lipsit așa de puteri și just he defies the laws of physics and gravity și ăsta. Bun, eu o să mă uit la asta, o să-i dau o șansă. N-am speranțe de la el, de la asta Majo Toyaju, dar vedem, right? Vedem dacă o să fie ceva de el sau nu. Da, ăsta, Chain Soldier, nu o să mă uit la el, right? E vorba despre un tip care primește puteri de la tipe și se transformă într-un monstru și are puteri numai din cauza la tipe și I don't care for it, really, pentru că și CGI-ul nu mă încântă și nu pare să folosească atât de bine încât să fie wow. So, Mato Sei no Slave e no for me, cel puțin pentru mine. Nu pare să fie o chestie neapărat care să mă încânte și pe care să mi-o doresc să o văd și pe care să fiu wow, dar ce idee genială. E una din alea, plus are tag-ul de ecchi sau automat. Bun, următorul este Meiji Genken și ăsta cu tipe drăguțe într-un isekai. Meiji Genken 1874. So, historical și samurai chica. E vorba despre Shizuma Orikasa, care e din 1874, pardon, care a fost samurai și trebuie să o găsească pe fosta logodnică Sumie și se întâmplă tot felul de chestii, se bate cu poliția și ajunge să dea jos, ajunge să dea de o conspirație care să dea jos guvernul. Ok, though, yeah, de ce n-am auzit de asta până acum? Like, ăsta pare să fie mult mai realist. Like, ok, de la mine ăsta are absolut un iau să mă uit la el. N-am mai avut un historical drama realist de ceva vreme unde să avem spionaj și chestii de astea împotriva guvernului, îi ce trebuie, right? No. Obviously că aparent tip aici are puteri, au puteri amândoi, că e cu flăcări, right? E flăcări, right? Da. Deci, nu-i neapărat not fantasy din punctul ăsta de vedere, but e un historical drama, just dacă n-ar fi avut superputeri, nu știu ce o trebuie neapărat să bage superputeri, but it's fine. Am mai avut anime-uri de genul, avem sezonul ăsta anime-uri de genul, like, e ceva ăsta. Acum, aici bun. Wow. Meito Isekai no Yu Kaita Kuki around 40 Yonju Onsen Mania no Tensei Saki wa Nonbiri Onsen Tengoku deshita. Un tip are harem, se duce la onsen până lumea aia isekai. That's it. Nu o să mă uit la asta. I don't care for it. I don't care for this type. Nu-mi convine un anime de genul, în sensul de măcar fă ceva mai interesant, right? E efectiv despre un tip care moare la lucru și just se reîncarnează și merge la până ăsta. Până isekai-ul ăla, I don't care. Bun,
Metallic Rouge, ăsta e la, cred că, de care zicea Maria, cu lesbiancele și cu, cum îi zice, cu Mecha. Îs curios de el, îs curios pentru că îs curios ce vrea să facă, un pic altfel, având în vedere că e vorba despre două tipe și una dintre ele se transformă într-un mecha și să bat și există și androizi în lumea asta și îi misiune pe Mars și trebuie să omoare nu știu ce oameni artificiali, alți androizi care sunt hostili împotriva guvernului și îți curios ce conspirație o să aibă și ce o să facă și ce și nu. Again, poate o să fie bun, poate o să fie mid, dar eu cred că ăsta e unul din anime-urile alea care dacă îți plac un pic steriști să cam merită, mai ales că studio este Bones. So știți că unul din studiourile mele favorite este Bones. Nu cred că mi se pare că am adăugat foarte multe, honestly. Deci eu cred că o să fie foarte slab calitativ, în sensul de nu ai tare multe anime-uri de renume, right? Gen să ai un Demon Slayer, un Jujutsu Kaisen, nu ai un anime de genul, nu ai My Hero Academia, nu ai ceva așa, wow. Ai chestiile astea mid, cum e Classroom of the Elite, cum e, you know, alte prostii de astea care... The Demon Prince of Momochi House, I don't care că ăsta e just Fruits Baskets, da, ia pula, Unwanted, I mean și Fruits Baskets de pula, dar asta e și, pare și mai de pula. The Undead Adventurer, ăsta e iar ăsta e Skeleton Knight numai altul de la un alt studio, so of course că dăm o geană și comparăm. Ți-ți minte Skeleton Knight Isekai-ul ăla? Yeah, asta e aceeași chestie, numai The Unwanted Undead Adventure. Whatever. Solo Leveling, obviously ne uităm, nu fac ok, n-am nicio așteptare, A1 Pictures, A1 Pictures a scos numai banger după banger, deși au futut ultimele episoade din Nier Automata, it's fine, but vedem, nu promit că nu o să mă plâng tare mult de anime-ul ăsta, bă vedem. The Foolish Angel Dances with the Devil, e iar un fantasy unde demoni și îngeri există în lumea reală și o relație interzisă, futuți romantic subtext că ăștia se îndrăgostesc unul de celălalt, fai pute la ei. Anyway, yeah, o să mă uit la el, obviously pare o chestie de asta care adaugă un layer la un romance normal, so obviously. Pontomichi The Way of Pon, nu știu dacă o să mă uit la asta. Unul la mână, designul e făcut de același om care o făcut Quintessential Quintuplets și îmi vine să mă împușc pentru că urăsc Quintessential Quintuplets, știți asta foarte bine, dar mostly că I don't care pentru căcatul ăsta de joc pe care îl joacă, cause of course că you know I don't care, cum îi zice, vai că-mi scapă numele la joc, whatever, nu-mi pasă de el, so who gives a shit. Mergem mai departe. Hai să mai punem nasul un pic la loc, că e mai bine așa, right? Bun, următoarele 6 îs în felul următor, le luăm așa pe rând. Shaman King nici nu-l deschid că nu o să mă uit la el, vă zic de pe acum. The Weakest Tamer began a journey to pick up trash, e o tipă renăscută, iar la fel ca la cu Fluffy, numai ăsta pare să aibă niște tone mai întunecate și mai Jesus fucking Christ. So, la asta o să mă uit, sunt foarte curios de el, pentru că, again, e vorba de o tipă care e reîncarnată ca o fetiță care vrea să curețe lumea asta și merge până lumea asta isekai și are aventuri, dar să
întâmplă niște chestii fucked up în jurul lui. Știți că mie îmi plac anime-urile de genul. The Strongest Tank Labri, I don't give a shit about Shield Hero cu shield-ul mare. I couldn't pot să mă puște în pula mea, că tot nu mă uit la asta, like, și asta nu, I don't care. Sasaki Topi-chan sau Sasaki and Pips, o să mă uit că pare să fie, e posibil asta să fie surpriza sezonului, right? E un anime foarte diferit, e un isekai foarte diferit despre un tip, pasărea lui și o altă lume. So, eu zic că ăsta, dacă e unul dintre animeurile alea dubioase, în loc să vă uitați la oricare din animeurile alea alte dubioase, care sunt no-name și încă nu le știți, vă recomand să-i dați mai degrabă o șansă la asta. Ăsta e foarte posibil să fie un anime foarte, foarte bun și să vă surprindă din punctul meu de vedere, că e just, o să vedeți că ăsta are un vibe de un anime cu adevărat altfel, e un isekai cu adevărat altfel. So, eu la asta mă uit și o să îi dau o șansă. După care avem Sengoku Yoko, unde tip e Inuyasha, right? E Inuyasha, atât. I don't really care for it. Dacă vă pasă, e făcut de un studio aptly named White Fox, că zici că a fost făcut studio pentru ăsta. I don't really care să văd Inuyasha, dacă vreau să văd Inuyasha, mă răuit la Inuyasha și nu mă uit la ăsta. Bun. Vanished from the hero's party, I decided to live a quiet life in the countryside. La asta stai să văd cât i-am dat. Notă că am uitat. Nu o să mă uit și la sezonul 2, că I couldn't give a shit și așa m-a plictisit prima parte. Mă bucur că avem un groaice în anime-ul ăsta cu Moriko, dar în rest I could not give a shit. Bun, sau ăsta e celălalt, că ăsta e posibil să fie celălalt. Bun. Again, aia zic, like, nu am tare multe anime-uri unde să fiu yes, finally, woo! Pentru că nu am și vă zic de pe acum, Synduality nu mă uit, Tsugiga Michibuki nu mă uit, Urusei Yatsura nu mă uit, mai degrabă mă uit la originalul, Yami Shabai nu mă uit, că I do not care, so whatever. Snack Boss, la asta mă uit, pare să fie absolut fucking ridicol și pare să fie un anime foarte, foarte scurt, right? De la unde ai 5 minute pe episod, e o comedie, e seinen și of course că o să îi dau o șansă. My instant death ability is overpowered, no, I don't give a shit, e One Punch Man, varianta isekai, who gives a shit. Bun, ultimele 3 din alea care ies la TV is Classroom of the Mid, Yubasaki to Renren și Yuki Bakuhatsu Bang Brave. Bang Braver nu-mi pasă, vă zic de pe acum. So, a Sign of Affection, la asta 100% mă uit, pentru că e un romance anime, e un shoujo, avem un shoujo, let's go shoujo. Și of course că dacă e shoujo trebuie să-i dau o șansă, pentru că trebuie să, dacă mai vrem mai multe shoujo-uri, dragilor, trebuie să ne uităm la mai multe shoujo-uri. So, de ce nu ne-am uitat la acest shoujo? Ultimul sunt bune, de obicei sunt bune. Nu știu ce e asta. Monsters Ipyaku Sanjo Hyujo, I don't really care. Really? Atâta ona OVA? Nu au anunțat nimica Netflix? Ok. Anilist. Mergem acolo. Că e clar că nu ne putem fucking baza pe ăsta. Season Winter. Nu, title, te rog. Dăm după title. Bokuto Robocop Movie. Deci hai să le luăm pe toate. TV show prima dată. E clar că ăștia de la My Animalist sunt cretini, că altfel nu am cum să-i numesc, right? Având în vedere că
Bun, ok, so, hai să vedem la Ona, right? Nu, stai așa să scoatem și punem Ona și OVA, ok, și Specials. Ok, deci nu, ok, chiar sunt numai astea 3 chestii. Ok, that's fine. Însă că nu a anunțat încă Netflix nimic pe anul viitor, pe sezonul viitor. Sau e ceva prostie. Bun, trecem la filme. Bloody Escape nu l-am văzut, I don't care. Demons Destruction, obviously o să mă uit la el pentru că Inio Asano e manga-ul lui, e adaptare la manga-ul lui, e prima din cele două părți. Dacă nu mă înșel, so of course îi dau o șansă. Given Movie 2024 mă uit pentru că m-am uitat la restul de Given, of course. Nu-mi pasă de Haikyuu, nu-mi pasă de, cum ziceam, Bloody Escape. Genshi Gundam Seed iară, Kizumonogatari I don't care iară. Metante Conan vs Kaito Kid, probabil la ăla o să mă uit pentru că nu watching, măi, nici e prostii. Nu watching, plan to watch, just ce faci? Anyway, yeah, la ăla, Paripicomei, e compilation movie, nu știu dacă o să mă uit la el, și Omuroke, despre surorile alea, spin-off-ul la Yuri Yuri, care I don't really care for it. Și cam astea au fost, so hai să-i dăm un refresh la ăsta, să vedem câte avem noi acolo și să vedem cine pierde punctele până în 30, adică voi vă gândiți că o să am 29 de animeuri, 30 maximum de animeuri în listă pentru sezonul viitor. So, hai să vedem ce avem aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, da, aveți dreptate, au fost într-adevăr până în 30, bravo, mă bucur. Bine, chestia asta bineînțeles că se poate schimba în sensul de efectiv, poate să vină Netflix să zică mai ieșim cu 4 animeuri fucking mâine, right, în sezonul de iarnă, but yay! În sezonul de toamnă a fost 45 cu tot cu alele la care le-am dat drop. Speaking of which, să-mi amintesc să le cel puțin menționez, dacă nu o să le pun la medie, dar sau să le pun și alea la medie, că nu le-am pus alea la care le-am dat drop la început de sezon, dar poate ar trebui să fac și asta, să le pun, cel puțin să le menționez, nu neapărat să le pun la medie, pentru că nu m-am uitat la ele, cele right la care le-am dat drop la început de sezon. Și uite că mai avem timp, so dacă nu-ți mai pasă, dacă îți mai pasă de mine, mai stai alături de mine, dacă nu poți să pleci, să ai o seară faină și un weekend fain. Dar acum hai să trecem la chestiile din București, pentru că am aici o draie de chestii din București și nu numai. De exemplu, prima chestie mare, mi-am comandat-o în aprilie, a fost Inocent. Stai așa că să văd și eu pe stream ca să vă arăt bine. Innocent, right? Ui ce faină îi. Și arta îi, boy, mic și brutală, da, super de faină și just vă recomand să îl vedeți. E vorba despre omul care a inventat ghilotina și îi de la tipul like e just arta în sine îi to die for. Da, exact, e tipul care a scris The Climber, de la el e asta. Urmează să iasă volumul 2, tot așa, omnibus, dita mai volum, și la ăla i-am dat pre-order pe Amazon.de.
De ce am dat pre-order pe Amazon de pentru că ăia de la Amazon ăsta au ieșit în noiembrie 20 sau ceva de 21, în decembrie, cândva săptămâna asta, la începutul săptămânii 12 mi-a fost la mine, like, sau ieri, sau 14 sau ceva de genul. Like, foarte rapid au ajuns la mine, nu a trebuit să stau 5 săptămâni sau ceva de genul să le trimită și eu ajuns și super, dă nu vie să cred, pentru că eu când am citit prima dată asta a fost fan translation, adică a fost traducere de fan, aștept să le cumpăr toate volumele ca să le citesc tot dintr-o bucată. Volumul 2 o să ajungă la mine în prima săptămână din mai, dacă nu mă înșel, sau primele 10 zile din mai, undeva acolo. De ce nu l-am comandat din România? Pentru că nu puteam să știu dacă în România se pot comanda, în sensul de când l-am comandat eu ăsta, a apărut la noi pe Cărturești nu era, pe Ochian nu era, pe Mangheș, niciunde nu era la precomandă. Sau ăsta l-am găsit la precomandă, am dat cu 33 de euro sau 32 de euro, care în banii de azi, că acum mi-a luat banii nu de mult, euro tu ron, a fost, 160 și un pic de lei, like, pe unele site-uri l-am văzut acum la 170 și 180, ăsta, but, e super, super bun, vă recomand să-l citiți, că e magnific și arta e sublimă, like, plus are chestia asta, stați așa să, are parental advisory sticker acolo, like, ce tare chestia aia, but yeah, da, cum îi zice, volumul 2 iese în aprilie, o să ajungă la mine în primele 10 zile din mai și de abia aștept și a fost super, super tare. După care în București ne-am mai plimbat în mai multe locuri, am trecut pe la Red Goblin, am trecut pe la Cărturești Fandom. Red Goblin le las mai târziu, dar la Cărturești am intrat, ne-am luat Mouse, ăsta e un graphic novel, câștigător de Pulitzer și super fain, despre Holocaustul și Polonia și Holocaustul de acolo și nazi și toată chestia, e super, super bună cartea, vă recomand, să o citiți, e alb-negru, deci e pe stilul usual de comic book și de manga, ca să nu zici că vai, da ce ăsta, e fantastic și vă recomand să o citiți, mai ales dacă vă pasă de istorie, right? E super, super bună. Bun. După care nevasta o zis neapărat că vrea Junji Ito și am zis ok, ia-ți Junji Ito și aveau niște reducere acolo la Cărturești la Fandom și și-o ales Gyo ca și ăsta. Review-ul ei la Gyo a fost ceva de genul artă faină, poveste ridicolă și kind of slabă, but e Gyo, so ăla care a primit anime de la Ufotable, right? But yeah, am acum și un volum de Junji Ito. Eu nu prea am apucat să îl citesc pe Junji Ito și așa, so whatever. Bun. După care de la Red Goblin mi-a luat niște Dragon Ball cards. În primul rând am plătit prea mult pentru ăsta cu History of Son Goku, pentru că aparent ăsta e 50 de lei să vinde online și așa sunt numai 15 cărți, right? Astea sunt cărțile. Nu l-am desfăcut, că am zis că îl desfac pe stream, să vi-l arăt vouă, să facem împreună, să whatever, dar nu am cuțit la mine să îl desfac și nu am cu ce să îl desfac, că e lipit aici cu scotch și nu vreau să rup ăsta. Și am mai luat, pentru că nu știam că e Digimon, nu știam că Dragon Ball Super are și cărți. Și am mai luat și un deck, pentru că de ce nu aș lua un deck? Final Radiance cu Super Saiyan Blue Vegito, Shining Warrior și încă vreo 50 ceva de cărți, 51 de cărți. Ăsta a fost 100 de lei pack-ul, dar și ăsta e ieftin. Dacă le iei de afară e gen 10 euro sau ceva de gen, like super ieftin de afară.
Eu n-am știut, eu le-am văzut și am zis, yeah, it's fine, whatever, hai să le luăm că dacă tot erau acolo. Zenkai Starter Deck. But yeah, nu știam că ăsta are, but aparent au. So, hai să vedeți ce mi-am luat de Black Friday, da, de Black Friday bineînțeles că mi-am luat volumul 19, da, știu că sunt mai multe volume din Dragon Ball care mai trebuie să iasă, da, ăsta e ultimul de la noi, am căutat să văd dacă la noi este deja volumul 20, dar aparent încă nu este volumul 20, poți să-i dai pre-order numai pe Amazon.de, dar de ce aș face asta? Anyway, e finalul cu Kefla și cu arcul ăla, almost finalul se termină în următorul, cum îi zice, volum, în volumul 20, but, you know, întotdeauna ținem pasul cu Dragon Ball și Dragon Ball Super și așa mai departe, so of course că am volumul ăla. După care am luat volumul 5 din Banana Fish, știți că încerc să îmi completez colecția de Banana Fish și încetul cu încetul ne luăm tot așa câte un volum din anime, din manga-ul ăsta care e super super bun. Dacă n-ați văzut anime-ul, vă recomand să-l vedeți, e fantastic, de aia îmi cumpăr și toate volumele așa de Banana Fish unul pe lângă alt. După care nu știu ce m-a făcut să-mi iau volumul 3 în 1 din, cu primele 3 din Full Metal Alchemist. Yeah, I did it. Nu știu ce am făcut-o pentru că puteam la fel de bine să-mi iau box set-ul, dar nu m-am gândit, am luat asta, deci e posibil ca în viitor când îmi iau box set-ul întreg să vă dau ăsta. Vouă, da, vouă, careva care e subscribe pe twitch.tv/ro și vrei, dai subscribe pe twitch.tv/ro și posibil să-l primești asta cândva în viitor, anul viitor poate, ok? Bă, dea, îți 3 în 1 volume, au fost foarte ieftine, au fost 35 de lei sau ceva, like stupid de ieftin. A fost Black Friday, sau mă bucur că a fost stupid de ieftin. Bun, alea sunt primele 3, opa, m-am blocat și aici trebuie să vă arăt, nu pot să, ăsta, m-am blocat. Anyway, următoarele 3 sunt toate 3 Frieren, da, Frieren, mi-am luat primele 3 volume din Frieren, pentru că 6 au fost ieftine și am zis, oh, hell yeah, of course că mi-au, că de obicei pe site-urile astea unul ieftin, unul scump, unul lipsă și când am văzut că am șansa să-mi iau primele 3 am zis I'm fucking taking the plunge, pentru că îmi place anime-ul și asta vă dă și așa un pic de hint legat de ce urmează săptămâna viitoare cu review-urile, right? So, yeah, mi-am luat primele 3, cause of course că I did, super, super bune, vă recomand și să le citiți și să le vedeți. După care, un anime care trebuie să iasă cu ultimul sezon este, v-am arătat tot ce am, like, vă arăt acum ce mi-am mai luat așa, pe rând. După care avem un anime care trebuie să iasă cu ultimul sezon pentru un manga care e deja gata, Beastars, da, I did it, în sfârșit mi-am luat și eu Beastars. Vreau de mult să iau, cum îi zice, ăsta și just, I'm very, very happy că am și primul volum din Beastars. So, yeah, super, super tare, super mișto, vă recomand să vedeți anime-ul, e super bun și, yeah, like, of course, plus tipa e furry, so of course că e asta. După care un anime care trebuie să iasă cu ultimele 3 episoade weekendul ăsta, dacă nu mă înșel, Zom 100, da, mi-am luat și primul volum din Zom 100, care e super colorat și super fun și vă recomand să îl vedeți, e o adaptare superbă și parcă și până paginile astea alb-negre reiese culoarea acestui anime. E super, super fun, vă recomand să îl vedeți, just super bun, like, e super refreshing ăsta. După care, am dat în masă să o aprins lumina mai tare. După care mai am un volum. Asta e un volum
de la Shinji Kaijo și Kenji Tsuruta și e un volum la un manga pe care eu nu credeam în viața mea în 2014 când am citit prima dată manga-ul ăsta că o să-l găsesc să-l cumpăr vreodată. Când l-am citit eu, nu avea traducere oficială. Când am aflat că are traducere oficială, m-am tot uitat după traducerea oficială să găsesc volumele să le cumpăr. Și niciodată nu am găsit primul volum. Am găsit al doilea volum, cei de la Manga Shop aveau al doilea volum, eram tentat să-l cumpăr al doilea volum pentru că fiecare volum practic e o poveste diferită, dar am zis că mă abțin până găsesc primul volum. De Black Friday am avut norocul să găsesc primul volum la Emanon. E un manga super thought-provoking despre o tipă care poate să trăiască foarte mult, și o chestie de reîncarnare și e super e greu să vă explic așa pentru că sunt niște chestii acolo pe care ar trebui să le citiți. Da, e super fun, e super fine, arta e superbă, just look at this girl, just ce tare e asta. V-aș arăta aia altă pagină, dar aia altă pagină e cu ea topless, fumând, so I won't, right? Da, arta e super bună, e super faină, povestea e super intriguing despre tipul ăsta care dă de o tipă pe un vas și povestea lor și dialogul e super fun și misterul iară foarte interesant. Just ce trebuie, vă recomand. Dacă n-ați citit și vreți să citiți ceva ce să vă pună pe gânduri, Emanon, superb, fantastic. Și eu zic că se merită. Bă, uite așa am făcut două chestii într-una, ne-am uitat la ce urmează și sezonul viitor și v-am arătat ce mi-am mai cumpărat și eu, manga-uri și alte prostii. Da, n-am altceva momentan să vă arăt, dacă aveam, ziceam probabil, dar da, nu mai am altceva să vă arăt. Eu am fost Rudolf, un alt fan anime care vorbește prea mult despre anime, dragilor. Ne vedem data viitoare, luni, la SRL, pe bune de data asta, și mă bucur că ați fost alături de mine. Să aveți un weekend fain și mă bucur să văd că atât de mult ați fost în chat. Ne vedem data viitoare, dragilor, să aveți o seară faină. Pa, pa! Iar dacă te uiți pe YouTube, dă click pe unul din cele două videouri de pe ecran, unul special și specific, dar numai specific ales pentru tine, celălalt e cel mai nou video sau podcast. Like, share, subscribe și apasă belul ăla de notificații. Eu am fost Raul, un alt fan anime care vorbește un pic prea mult despre anime. Pa, pa!